Odată cu sfârșitul toamnei, trecerea iernii și ieșirea din primăvară, apar și primele probleme legate de consumul iresponsabil de apă potabilă din rețeaua publică. Furturile de apă. Toată zona de deal a județului Vrancea este afectată din cauza acestui fenomen. Cei prinși își acoperă cu dibăcie faptele, dar mai sunt cei mulți care în continuare vă împiedică în perioada caldă a anului să aveți acces continuu la alimentarea cu apă. Ce ați descoperit dumneavoastră la această proprietate? Un bypass ilegal. Din verificare consumului am observat că la această proprietate nu se consumă apă. Cu toate că cineva stă aici. Branșamentul legal recepționat cu contor, sigilii, iar în spatele curții acolo cel de-al doilea branșament din rețeaua publică ilegal. Ce este conducta publică și de aici cel de-al doilea branșament ilegal.